extinde rețele de apă canal în Ghiroda și Gerămătavi. De 8 ani de zile, un proiect a fost an de an pe lista de investiții a bugetului Comunei Ghiroda, și anume extinderea de rețele de apă și canal. În 2019 am folosit acel credit pe care l-am luat din bancă pentru dezvoltare, pentru a finanța lucrări de extindere de rețele de apă și canal. Din 2020 am reușit anul acesta să depunem la decont suma de 50 de milioane, atât a fost eligibil din 2020 până la finalul celor trei proiecte în discuție, bani care se vor întoarce din fonduri nerambursabile, bani care practic vor merge înapoi în secțiunea de dezvoltare și vor asigura finanțarea altor proiecte de investiții pentru Ghiroda și Gerămătavi. Cele trei proiecte totalizau aproximativ 65 de kilometri de rețele de apă și canal, proiecte pe care în cea mai mare parte le-am implementat deja în teren în Ghiroda și Gerămătavi. Pe lângă acestea, mai avem extindere de rețea de apă și canal în Puzul de Tineri, extindere rețea de apă în Puzul de Medicină, cele două puzuri sunt ale primăriei, și mai avem în Gerămătavi, pe stăzile noi care sunt în curs de expropiere în perioada aceasta, stăzile noi dintre stăzile vechi, din vatra veche a satului. Cei din Gerămătavi știu la ce mă refer, și anume între Taylor, împrățirea și parcului, peste grădini, se vor deschide străzi noi care vor asigura o mai bună, construcție și dezvoltare a satului, pentru că la ora asta în Gerămătavi avem parcele foarte mari care pot să fie împărțite în parcele mai mici care să devină construibile. Pe aceste străzi noi pe care le deschide Comuna Ghiroda și Primăria prin Planul Urbanistic General vom avea încă 24 de kilometri de rețea de apă și canal pe care va trebui să facem extindere de rețele. Și acești 24 de kilometri sunt în lucru la ora asta, se lucrează la partea de proiectare tehnică pentru a putea fi depuși la finanțare pe o altă linie de finanțare din fonduri nerambursabile, pentru că în măsura în care putem, tot ce facem în Ghiroda și Gerămătavi, facem din fonduri nerambursabile. Asta pentru că ne dorim să lăsăm banii mulți pe care îi avem la buget să rămână pe zona de modernizare de străzi, pentru că modernizările de străzi nu se finanțează din fonduri nerambursabile. Nu sunt axe de finanțare pentru așa ceva și atunci finanțăm apă, canal și tot felul de alte proiecte, panouri fotovoltaice, iluminat public, stații de încărcare automobile electrice, le finanțăm din fonduri nerambursabile, iar ce nu putem să finanțăm din fonduri nerambursabile rămâne pe buget local. Dar, ca și concluzie, sunt sute de kilometri de rețele de apă și canal care s-au extins în ultimii 8 ani și vom continua să facem treaba asta până când Ghiroda și Gerămătavi ajung în conformitate cu PUG-ul pe care îl avem în lucru astăzi și o să ajungem să fim o localitate de câteva zeci de mii de locuitori. Treaba asta se va întâmpla într-un orizont de timp mai lung sau mai scurt, dar pe măsură ce ne dezvoltăm și ne extindem, suntem pregătiți să ținem pasul și să extindem aceste rețele ca toate zonele noi să aibă partea de canalizare și apă curentă funcțională.